Mi-e dor de prispa casei de la țară, de bunii ce ne așteptau cu drag, de zâmbete pe stupul 8 de vară, de soarele ce strălucea în prag. Adeseori mi-e dor de cât o viață ascunsă în stihul vreunui mic poet, încremenită în lacrime de gheață, ori în vreun ungher rătăcit în piept. Și poate chiar s-aud o hetairă pe Safo însăși, murmurând un cânt, să ațipesc pe freamătui de liră, pe coapsele întinse pe pământ. Mi-e dor de toate aceste mărunțișuri, de romanițe, fluturi și albine, și de sfioșii iepuri din desișuri, ce fugă respondari prin verbine, de trecători, de fețe rubiconde. Îmi este dor de chipuri luminoase, de îngeri vii cu plete lungi și blonde, de rugăciuni cu aripi de mătase. Iar uneori mi-e dor de cât o carte, să o ating cu degete de ori, să mă îmbăt de viață și de moarte, să mă adun din priscul unui cor. Mi-e dor de neaua sferelor celeste, de veșnice grete de zăpadă. Mi-e atât de dor, atât de dor îmi este, dar nu e nimeni dat de să mă creadă.